Cumva, cred că el mă vede ca pe o fântână. Niciodată nu m-am temut să umblu noaptea pe străzi. Ori frică să stau singură. În întuneric nu mi-a fost. Îl simt pe Dumnezeu în oase. Dar poate nu mă tem și pentru că îl simt alături și pe el. Rar vine. Îmi bate umărul. Sau trece ca o licărire în colț de ochi. Am o ocarină. I-am cumpărat o ocarină din lut, de forma unei proaște țestoase. E legată cu șnur tricolor. Trebuie să sufli puternic ca să se audă ceva. Copiii din curtea noastră se jucau cu toate instrumentele de făcut zgomot. Nu ne păsa că îi deranjam pe vecini. Am o tobiță vărgată, cu membrana din piele de bou. El era primul care ajungea la cișmeaua de lângă biserică, însetat. Am o căniță cu floricele. Cât un miez de mică. Am un sac de cănițe de lut pe care le umplu cu apă și sare de pe cristale. Am un pahar de argint. Îl umplu și pe el. Am o groapă în curte pe care umplu până amurg. Dar nu e o groapă. E un lac peste care trec furnicile în luntre din petale de trandafir. Cred că el mă vede nu ca pe un izvor, ci ca pe o fântânară care umblă cu un colier de găleți pe umeri. El știe unde să vină când îi se face sete. Știe. La mine nu seacă niciodată nimic. Până atunci mă așez pe borna kilometrului zero. Să aștept. O să sparg membranele de urechi de boi. O să arunc cristale în perdelele de ploaie. O să suflu în ocarină să trezesc vii și morții. O să mă prind de căruța lui Ilie. O să bat în tobă până când ecoul ei se va auzi până în cer și înapoi. O să-i prind franjurii fustelor ei, vuietul în lasou, să curgă aici toată apa secăturilor. Și o să-l aștept să vină, pentru că vreau mai mult decât o clipă. Pentru că așteptările mele sunt prea lungi și sfâșie. Și mai mult decât o licărire într-un colț de ochi. Atunci când se întoarce din Marrakeș să se adape de ziua lui și a Americii, fratele meu mort. Trebuie să cred că el mă vede mai des decât îl văd eu. Îmi sugerează ploaia de astăzi și codul ei galben. De parcă n-aș ști.
Încearcă și ei să mă aline cumva.